Nu există moment mai potrivit de citit Psalmul 133 decât în ambianța aceasta după ce am stat la masă cu Domnul, la părtășie cu frații și cu Domnul. Amin. Citim Psalmul 133, pagina Scripturii, ediția Cornelescu, 631. Iată ce plăcut și ce dulce este să locuiască frații împreună. Este ca un delemnul de preț, care, turnat pe capul lui, se pogoară pe barbă, pe barba lui Aron, se pogoară pe marginea veșmintelor lui. Este ca roa Hermonului, care se pogoară pe munții Sionului, căci acolo dă Domnul binecuvântarea, viața pentru veșnicie. Amin. Amin. Vă rog să reocupați locurile. Iubiți frați și surori, stimați oaspeții casei Domnului, doamnelor și domnilor, prin binecuvântarea Domnului în această zi, suntem la părtășie împreună. Mă bucur să vă revăd după oarecare timp în casa Domnului, la acest moment special, deosebit al cinei Domnului, al părtășiei. Și totodată vă aduc salutările sfinte și frățește a bisericilor pe care le slujesc, a bisericilor pe care le-am vizitat, cu harul, pacea și binecuvântarea să vă fie înmulțite. Amin. Amin. Nu prea să expert la introduceri, la a vă povesti mai mult în domeniul ăsta, o să intru direct în textul biblic pe care îl avem în fața noastră, în care Sfânta Scriptură spune că e plăcut și dulce ca frații să locuiască împreună. Și când frații locuiesc împreună, se prezintă ceva deosebit. Și anume, un delemnul acela special, care era turnat peste Aron și peste fiii lui în slujba preoțească, este revărsat din belșug peste noi, care curge peste pe cap, pe barbă și apoi pe marginea veșmintelor. Și spune Scriptura aici, este ca un delemnul și este ca roa. Totdeauna când frații se adună la un loc, este o anumită stare de înviorare, este o rouă. Momentul când dai mâna cu ceilalți, momentul când cânți cu ceilalți, momentul când îi auzi pe ceilalți rugându-te, este o anumită rouă, o anumită stare de înviorare. Și roua apare de obicei vara, apare dimineața, iar apoi când soarele se ivește la orizont, roua, pe măsură ce trece ziua, dispare. Unde lemnul nu trece tot așa. O să vedeți că sunt momente deosebite de har, de părtășie, lucruri pe care le trăiești în casa Domnului și nu poți să le trăiești online. Nu poți. Roua se dă doar în casa Domnului, slăvit să fie Domnul. Și după ce trece roua aceasta, mâine o să vă auzi, măi, a fost har la părtășie, am simțit niște lucruri deosebite. Dar lucrurile alea s-au dus, însă rămâne un delemnul care e turnat prin cuvântul lui Dumnezeu, prin înțelepciunea harului Dumnezeu, rămâne peste noi. Domnul să ne binecuvinteze. Undelemnul acesta va aduc aminte că e special, nu-i orice fel de undelemn. E un delemn care îți aduce aminte că Dumnezeu ne-a luat din lumea aceasta și ne-a dus în familia Lui, în împărăția dragostei Lui. Și bineînțeles că fiecare dintre noi știm că suntem copiii Lui Dumnezeu. Apostolul Ioan spune, vedeți ce dragoste ne-a arătat Tatăl, să ne numim copii al Lui Dumnezeu. Și suntem, și mulți am rămas aici, sunt copii al Lui Dumnezeu și abia aștept ca Tata, care e bogat, să împartă moștenirile. Galaxii, ce vrea să-mi dea? Planete, îs primul care merg acolo să-mi iau moștenirile. Frații mei, am fost aduși în familia lui Dumnezeu, făcuți copii să facem o slujbă. Ne-a dat licență la o slujbă. Și slujba aceasta este de preoți, Doamne ajută! De aceea veți găsi nou legământ, că slujba preoțească levitică, orice fel de slujbă este anulată și prin Hristos, cei ce cred în El, sunt chemați în familia lui Dumnezeu să facă o slujbă unică și anume de preoți a lui Dumnezeu. Citesc pasajul biblic care se găsește scris în Apocalipsa, capitolul 1, cu versetul 4, spune așa. Ioan către cele șapte biserici care sunt în Asia, har și pace vouă din partea celui ce este, a celui ce era, a celui ce vine și din partea celor șapte duhuri care stau înaintea scaunului său de domnie și din partea lui Iisus Hristos, martorul credincios, cel întâi născut din morți, Domnul împăraților pământului, a lui care ne iubește și care ne-a spălat de păcatele noastre cu sângele său și a făcut din noi o împărăție și preoți pentru Dumnezeu Tatăl Său. A Lui să fie slava și puterea în vecii vecilor. Amin. Amin. Nu ești doar copil al lui Dumnezeu, ești și preot. Ești și preot. De aceea vă mai dau un text biblic pe care dumneavoastră îl cunoașteți, eu doar vi-l reamintesc. 1 Petru, capitolul 2, versetul 9, spune așa. Voi însă sunteți o seminție aleasă, o preoție împărătească,
un neam sfânt, un popor pe care Dumnezeu și l-a câștigat ca să fie al Lui, ca să vestiți puterile minunate ale Celui ce va chema din întuneric la lumina sa minunată. Ești preot. Preotul este ființa care stă între Dumnezeu și oameni. Merge la Dumnezeu cu problemele oamenilor și se întoarce la oameni spunându-le voia și planul lui Dumnezeu pentru ei. Asta e slujba ta. N-ai fost chemat numai să fii copil și să aștepți moștenirea. Ai fost chemat să faci slujbă de preoție. Și atenție, Dumnezeu îți acceptă mijlocirea, pentru că e făcută în Iisus Hristos de unul care crede în Hristos, de unul care e copil al lui Dumnezeu și Dumnezeu te așteaptă să mijlocești pentru cei din prejurul tău. Doamne ajută! Vreau să le reamintesc surorilor noastre și doamnelor că niciodată în Israel o doamnă nu putea să fie preoteasă. Niciodată. Putea să fie nevasta unui preot, putea să fie în familia unui preot, dar niciodată Dumnezeu n-a acceptat ca preoteasă o femeie. În noul legământ, în momentul în care îl accepți pe Iisus Hristos ca Domn, intri în elita aceasta mondială, cosmică, a preoților lui Dumnezeu. Și n-ai nevoie de altceva decât să te rogi și în momentele nașterii și în momentele durerii, Dumnezeu te ascultă pe tine că ești preot. Amin. V-aș ruga tare mult, țineți cont de lucrul acesta. Să ne ridicăm la nivelul acesta la care ne-l cere Dumnezeu, pentru că e foarte important pentru noi, pentru fiecare dintre noi. Unde lemnul acesta de preț pe care Dumnezeu îl așează peste noi este lucrarea Duhului Sfânt, care ne poziționează să facem slujba aceasta cât mai excelent, cât mai rentabil înaintea lui Dumnezeu. Și nu uitați, unde lemnul acesta nu începe cu hainele, cu barba, se termină cu capul. Unde lemnul totdeauna curge de sus în jos. Îl forțăm de multe ori să o ia invers. Îl forțăm să o ia invers. Să începem cu exteriorul și să terminăm cu interiorul. Nu. Unde lemnul are logica lui. Și anume vine pe cap, apoi pe barbă și apoi pe marginea veșmintelor. Asta e ordinea de acolo. De aceea și eu o voi lua la fel. Atunci când frații se adună împreună la părtășie, așteaptă-te ca Dumnezeu să-ți schimbe mentalitatea. Așteaptă-te să-ți schimbe gândirea, să-ți așeze prioritățile în ordine, așteaptă-te la lucrul acesta, pentru că e prezent unde lemnul de preț, Duhul Sfânt al lui Dumnezeu, pentru că Dumnezeu asta face, schimbă gândirea noastră și astăzi este un asemenea moment, ca oricând ne adunăm aici, fie că e rugăciune, fie că e altceva, când frații sunt împreună, Dumnezeu lasă unde lemnul de preț să coboare pe mintea noastră să ne o schimbe. De ce? Pentru că, iubiții mei, fiecare dintre noi trebuie să pricepem voia lui Dumnezeu, cea bună, plăcută și desăvârșită. Cuvântul Domnului tocmai asta ne specifică în Romani, capitolul 12, cu versetul 2, unde Scriptura spune așa: să nu vă potriviți chipului viacului acestuia, ci să vă prefaceți prin înnoirea minții voastre. De ce? Ca să puteți deosebi bine voia lui Dumnezeu, cea bună, plăcută și desăvârșită. Există o voie a lui Dumnezeu generală, pe care o cunoaștem. Voia lui Dumnezeu este sfințirea noastră. Voia lui Dumnezeu este ca toți oamenii să fie mântuiți. Există o voie a lui Dumnezeu generală, la care n-ai nevoie de alte traduceri. Dar există o voie a lui Dumnezeu particulară, pentru tine. Dacă trebuie să faci o călătorie și să te stabilești în străinătate sau nu. Dacă trebuie să te căsătorești cu o anumită persoană sau nu. Dacă trebuie să faci o anumită investiție financiară sau nu. Dacă trebuie să te muți dintr-o anumită comunitate, dintr-o biserică în alta sau nu. Dacă e planul lui Dumnezeu pentru tine lucrul acesta. Ori această voie particulară o poți pricepe cu o minte înnoită. Altfel umbli în întuneric. Faci greșeli, pentru că nu cunoști voia lui Dumnezeu. De ce e nevoie de o minte înnoită? Și Scriptura prin Pavel ne spune aici că e de datoria noastră să ne înnoim în duhul minții noastre. Când Dumnezeu l-a creat pe Adam, prima făptură din rasa umană, a fost creat perfect. Gradul de uzură asupra trupului și în mod special a minții sale era zero. A fost perfect. De aceea și capacitățile sale mentale și intelectuale erau peste tot ce putem gândi la momentul actual.
Pentru Adam somnul nu este ceea ce este pentru noi. N-a fost ceea ce este pentru noi. Noi ne culcăm, dormim și în camera unde suntem noi se trezește cineva să vorbească împotriva noastră. Ba chiar râde de noi. Când noi ne-am trezit, zâmbim și noi la el, de parcă am auzit ce a spus. De ce? Pentru că nu știm ce-a vorbit el. Ei, Adam nu era, somnul pentru el n-a fost așa. Spune Scriptura, Dumnezeu a făcut să vină un somn adânc peste om și omul a adormit. Dumnezeu a luat una din coastele lui, a făcut o femeie, la care mă așteptam ca Adam să spună, Doamne, le-am pus nume la toate, m-am uitat prin toată grădina asta splendidă, am văzut tot felul de făpturi minunate, dar așa splendoare eu n-am văzut. De unde ai adus-o? Unde a fost? El nu s-a arătat deloc mirat. A spus, Doamne, aceasta este os din oasele mele și carne din carne mea. Cum de l-a dormit degeaba? A fost doar anestezie. Capacitatea lui trecea peste somn. Capacitatea lui a fost de nivelul respectiv, că conducea tot ce a creat Dumnezeu. Dumnezeu i-a dat totul sub ordine. L-a pus să conducă. Și știi, e interesant, nu națiuni și popoare, că nu erau. L-a pus să conducă toate speciile de viețuitoare. Știți că toate speciile de viețuitoare au un limbaj al lor? Albinele, când descoperă un nou câmp de polen, vin înapoi și transmit suratele lor coordonatele de zbor și toate schimbă direcțiile și pleacă pe zona respectivă, să aducă polen de acolo. Știți că elefanții, prin țipetele alea prelungi în savană, își dau un punct de întâlnire și toți de unde se află merg la adunarea lor anuală sau trimestrială pe care o au în zona respectivă? Încercăm să recâștigăm teritoriul acesta prin ajutorul aparaturilor, a undelor joase, medii, să vedem ce vorbesc viețuitoarele. Am reușit să discernem ceva. De aceea, în domeniul armatelor, care e mai avansat, se spune cu 30 de ani, față de norma pe care o trăim noi, la momentul actual, știți că cuptoarele cu microunde armata o avea de mult. După ce au descoperit ceva mai mult, ne-au dat cuptoarele cu microunde și în domeniul nostru să-l avem, să le folosim prin casă. Avansarea lor este deosebită din punctul ăsta de vedere. Știți că în războiul din Golf s-au folosit foci special dresate să lipească mine magnetice pe submarinele nucleare care nu lasă urmă pe radar? Știți că la momentul actual se cheltuiesc zeci de miliarde de dolari ca să putem discerne limbajul delfinilor, care sunt cele mai evoluate mamifere marine, inteligente mamifere marine, ca să putem vedea limbajul lor ca să ajute salvamare la mare cu grămadă de oameni să neacă în oceanele lumii? Știți de asta? Pentru că toate viețuitoarele au un limbaj al lor. Și la început Adam conducea pentru că știa limbajul. Așa se explică, am făcut introducerea asta, să vă explic un cadru foarte interesant din Vechiul Testament la care noi nu punem întrebări. Și anume, într-o zi, să presupunem că ești într-o grădină și un șarpe se apucă să vorbească cu nevastă. Ce face nevasta în afara faptul că țipă, un șarpe vorbește și amândoi o luați la fugă că depășiți recordul mondial pe 100 de metri? De ce n-apare momentul ăsta de uimire în Biblie? De ce n-apare momentul ăsta de starea aceea când fii speriat? De ce n-apare? Pentru că era o normalitate să poți pricepe ce vorbesc, să poți înțelege lucrurile acestea. Când virusul păcatului, folosesc un termen pandemic, când virusul păcatului al neascultării a intrat în lumea noastră, n-a atacat mâna să mergi cu o mână țeapănă, n-a atacat un picior să-l duci în urma ta, a atacat centru, mintea. Și a început să ia din puterea omului de a discerne. La momentul actual nu mai știm când e următoarea invazie a șoareșilor, să ne protejăm. Nu mai știm ce vorbesc albinele. Nu mai știm limbajul viețuitoarelor. Știți ce e mai trist? În răcoarea zilei, omul se întâlnea cu Dumnezeu și vorbea cu Dumnezeu, povesteau împreună, pentru că omul avea abilitatea nu numai să știe limbajul viețuitoarelor, ci să-L audă pe Dumnezeu când vorbește. Virusul păcatului ne-a distrus abilitatea, nu numai în domeniul acesta al viețuitoarelor, ci nu mai știm când Dumnezeu vorbește. Te scoli de dimineață ca și copil al Domnului, și spui, azi va fi din nou dificil, șeful mă așteaptă la muncă, e un tip mai ciudat așa, mi-e foarte dificil să fiu acolo, aud că se întâmplă tot felul de nenorociri, ce se întâmplă, s-a putea multiplicarea celulară din corpul meu să o ia razna, să dezvolt cine știe ce boală și așa mai departe. Și lângă patul tău Dumnezeu spune, tu ești copilul meu, tu ești protejat astăzi, am pus îngerii mei împrejurul tău, mâna mea este cu tine ca să-ți dau izbândă, voi așeza lângă tine oameni potriviți ca tu să ai uși deschise, dar și ni se audă.
Noi triști, mergem în continuare, nu și-a fi, Doamne. Mă rog, păzește-mă azi că nu și-a fi. Dar Dumnezeu ți-a transmis. Receptorul tău n-a rezistat. Pentru că el are nevoie de reparație. Prin sala asta pe unde suntem noi acum, trecundile la salvare, trecundile la televiziune, trecundile la radio, trec o grămadă de unde vezi. Dacă avem un receptor și receptorul e bun, putem prinde undele alea și le transformăm în voce sau imagine. Pentru că receptorul e bun. Ăsta e receptorul de a auzi vocea lui Dumnezeu. Și pentru că el este defect, noi nu auzim. De aia e bine să vii marța seara, joia seara, duminică dimineața, pentru că aici sunt prezenți îngerii lui Dumnezeu și în mod special Duhul Sfânt, care prin slujitori încep să repare receptorul. Slăvit să fie Domnul! Aia e frumusețea. Când Biblia vine și îți vorbește, e foarte interesant. Biblia îți dă și putere să faci anumite lucruri. Biblia nu numai te informează. În Biblie spune, cine fura să nu mai fure. Nu te informează Dumnezeu că e rău să iei din proprietatea altuia sau a statului, chiar dacă e nepăzit. Nu. Biblia spune că este un păcat, un afront înaintea lui Dumnezeu care respectă proprietatea omului. Dar Biblia nu numai, încă o dată mă repet, te informează, ci și dă putere ca lucrul de care te-ai informat să-l poți face. Doamne ajută! Am întâlnit oameni care au învățat poezia lui Ceafăr de Mihai Eminescu, 97 de strofe, pe de-a rostul. Au luat 10 la limba și literatura română. Dacă o trebuie să mai dea un examen în domeniu, a fost grozav. Dar n-am întâlnit niciun om mântuit prin lui Ceafăr de Mihai Eminescu. Însă am întâlnit oameni care au ascultat doar versete biblice, nici tare multe explicate. Am întâlnit sute și mii de oameni salvați prin cuvântul Evangheliei. Amin. De aceea Biblia ne spune, vorbiți între voi cu ceea ce scrie în Biblie, că asta nu numai te informează, îți dă și putere de a trăi Evanghelia. Vine la set. Vă amintiți faza aceea când o tânără fată din Israel venise un înger și o speriase și îi spune, nu te teme, Maria, pentru că am venit să-ți aduc vești bune. Și ea se întreba, ce fel de vești bune? Și îi spune, tu vei rămâne însărcinată de la Duhul Sfânt, că Duhul Sfânt te va umbri. Și fata asta, cât de nevinovată era ea, i-a spus, eu știu că ca să rămâi însărcinată trebuie să ai legături cu vreun bărbat ceva. Eu n-am legătură nici măcar cu logodnicul meu. Cum se poate întâmpla? Și îngerul îi spune, puterea celui prea înalt se va umbri. Și să știi un lucru, că niciun cuvânt al lui Dumnezeu nu este lipsit de putere. Cuvintele lui Dumnezeu au în ele putere. De aceea când te expui cuvântului lui Dumnezeu, începe să se repare receptorul. Darurile spirituale, frații mei, sunt lăsate în popor, nu pentru totdeauna, ci pentru copilăria spirituală. Pentru momentele când apucăm să ne reparăm receptorul, să auzim noi vocea lui Dumnezeu, voia lui Dumnezeu, cea bună, plăcută și... Păi când vii la pocăință cu receptorul de foc, vine păstorul și te duce încă un metru mai departe. Te lasă păstorul, te ia prorocul și te duce puțin mai încolo. Te lasă prorocul, te ia un frate diacon și te duce puțin mai încolo. Pentru că ești în perioada de copilărie spirituală. Să vă explic lucrul ăsta. Eu n-am făcut grădiniță, pe timpul meu nu se făcea. Am plecat direct la școala generală. Luni m-a dus mama, marți m-a dus mama, până joi m-a dus mama. Vineri m-au întrebat colegii, mâine tot mama te aduce? Am spus că nu. Nu se mai poate. I-am spus la mamă, mamă, lasă-mă să mă duc singur la școală. Băi, dar ai să nimerești? O nimeresc eu, cum dorim la noi în sat. M-am dus, am mai umblat sub poduri, mai cu tare, am întârziat la școală, dar am ajuns într-un târziu. Stimații mei, e normal să vezi un copil mic cu părinții care îl călăuzesc pe drum. E mic. Dar să vezi copilul care are 30 de ani la facultate și mama vine și spune, de ce în facultate? Intri, eu te aștept când ieși. Ai grijă la examene. Nu-ți pare anormal? De ce din creștinism există treaba asta? De ce după 30 de ani de pocăință, în loc să călăuzești tu pe altul, dai telefon tătă noaptea la proroc? Dai telefon, ce fac eu acum? Păi dar ții nu-ți vorbește Dumnezeu de 30 de ani? A, dar am lipsit marța, am lipsit joia, am venit numai așa să mă vadă păstorul cu receptor, am rămas cu defect. Am nevoie de alții să mă călăuzească. La mine nu merge. Ba da, iubitul meu, Evanghelia poate schimba, slăvit să fie Domnul. Amin. O să vezi dacă umbli aproape de Domnul, o să înceapă Dumnezeu să-ți vorbească. O să începi să cunoști informații. Nu informații la care te-ai gândit. Îți dă Dumnezeu informații. Și la un moment dat vezi cum călăuzești tu pe altul. Vezi cum te folosește Dumnezeu. Când începe receptorul să fie reparat, să poți deosebi bine
voia lui Dumnezeu, cea bună, plăcută și desăvârșită. Îi văd pe niște creștini naivi din ziua de astăzi, spune, dacă vine prigoană, sigur o să am un proroc lângă mine. Ăștia așa au grijă, când te bagă în temniță, să bagi un proroc sau un văzător neapărat cu tine, ca să ai tu călăuzirii. Iubiții mei, trebuie să ai capacitatea, prin Duhul Sfânt, să știi ce vrea Dumnezeu de la tine la momentul respectiv. Ori pentru asta ești adus aici, să fii reparat aici. Am văzut oameni care, după un anumit timp, încep să aibă acces la informații, să cunoască voia lui Dumnezeu. Atât pentru ei, cât și pentru alții. Și te oprești în dreptul unui om și într-o discuție așa, comună, obișnuită, dintr-o dată ți se dă de cunoscut, de ceva. Și spui la omul ăla, uite, tu trebuie să rezolvi problema asta cu soția ta, cu copiii tăi. Ăsta caz cu ochii mari și spui, dar de unde știi tu treaba asta? Pentru că eu numai acum ce am vorbit. Dom'le, în timp ce vorbeam cu tine, îți transfer și Dumnezeu îți spune să rezolvi problema asta. Pentru că ai început să ai acces la voia lui Dumnezeu pentru alții și foarte interesant la voia lui Dumnezeu pentru tine, numai că problema este că începi să crești în domeniul ăsta. Vine cineva și îți spune, băi frate, ai auzit de situația aia de acolo, ai văzut că ăla e un șmecher, ăla e cu două fețe, ăla e așa, ăla e așa și așa. Dacă tu cazi în plasa asta, dintr-o dată începi să observi că receptorul tău nu mai este atât de sensibil. Știți ce înseamnă asta? Înseamnă că eu, de exemplu, prin tehnica dumneavoastră, reușesc să iau legătura cu, prin telefonul meu, să iau legătura cu o anumită personalitate a lumii noastre. Și să vorbim prin telefon, îl afișăm pe ecran și vorbim cu cineva. La un moment dat, eu iau un ciocan de vreo 5 kg, pun telefonul pe beton sau pe pardoseală și am dat un ciocan, dintr-o dată pe ecran apare persoana respectivă, el vorbește, dar noi nu-l mai auzim, pentru că i-am stricat receptorul prin care am putea să auzim. El continuă să vorbească, dar eu n-aud ce spune. Când noi mințim, când noi disprețuim, când noi facem mișto de frații noștri, când noi nu ne dăm seama că suntem frați unii altora, că cina Domnului asta spune, tot așa, spune Scriptura, dar tot așa pățim noi dacă nu deosebim trupul Domnului. Asta nu înseamnă să deosebești azima de pâine sau de cozonac. Asta înseamnă să deosebești că ăla e mădular cu tine, frate cu tine în biserică. Are valoarea ta. Tata e șomer, n-are a face. Odată ce ia din aceeași pâine, are valoare cu mine. Dar mi-ai închis la culoare. Odată ce ia din aceeași, are valoare cu mine. Ca atare trebuie să-i respect. Doamne ajută! Pentru că asta face Hristos, face un lucru extraordinar. Folosesc eu imaginea asta pe care Duhul Sfânt mă îndeamnă să vă spun, a cadourilor care se fac. Și anume, există cadouri pentru, ca să vă spun, cutiuțe de cadouri din asta, pentru ceasuri, pentru ceva mai mic așa, câte un cadou din asta. Imaginați-vă că noi suntem cam ca și cutiuța aceea de cadouri. Există cutiuțe de cadouri din astea care valorează 2 lei, să spunem, din carton grosier așa, o cutiuță din 2 lei. Ăștia sunt oamenii care au terminat o școală generală și se învârt pe aici, prin zonă. Există oameni care nu numai cutiuța de 2 lei, mai au și o hortie frumoasă, așa, valorează vreo 5 lei toată cutiuța respectivă. Așa, cu hortie creponată, frumoasă, așa. Ăștia sunt ăștia care au terminat și o facultate, au hortie creponată, fain așa între ei, dar există dintre ei care au nu numai cutiuța de carton și hortie, au și o fundiță. Aia valorează 10 lei. Câtă vreme sunt cutiuțele între ei, ăla cu, câștigă ăla cu fondiță. Băi, pe la toată urmă am o afacere, uite ce mașină am, uite ce cutare am, ne lăudăm între noi așa, singurul care pierde e ăla, simplu așa. Dar se întâmplă o minune. Și asta e minunea mântuirii. În prima cutiuță aia de carton care valorează 2 sau 3 lei, vine o mână cerească și pune un diamant de 100 de milioane de dolari, care reprezintă pe Iisus Hristos ca Domn. În a doua cutiuță, aia cu urtii frumoasă așa, iarăși o mână cerească pune același diamant de 100 de milioane de dolari. Și în a treia cutiuță aia cu fondiți care se laudă pe toate drumurile, pune la fel un diamant de 100 de milioane de dolari. Acum când cineva evaluează valoarea la cutiuțele astea, care e? 100 de milioane și 3 lei? 100 de milioane și, fiindcă are fendițe, 10 lei? S-au pierdut dintr-o dată toate celelalte, pentru că Hristos în noi este totul. Aleluia! Câtă vreme nu-l ai cu Hristos, lau-te cu fondița, frate. Ce să-ți fac? Atâta ți-a rămas. Dacă nu-l ai pe Hristos, lau-te cu școala ta. Dar dacă Hristos e în tine, lau-te cu El. Amen.
Că El e valoarea. Ei, când privești lucrurile astea, nu disprețuiești. Pentru că e priceput logic la toată treaba asta. Hristos în noi, repet, nădejdea slavei. Oricina Domnului asta ne aduce. Să ne spună, măi, cum locuiește în tine Hristos, că toți care la cina știm când noi locuiește Hristos și noi avem valoare pentru că Hristos locuiește în noi și suntem copii al lui Dumnezeu, căci Hristos locuiește în noi. Păi, dar în celălalt? Eu știu. Nu, cina Domnului vine și spune, cum locuiește în tine, așa locuiește în el. Cum vrei tu respectat, respectă-l și pe ala. Doamne ajută! Ei, când vii aici, ți se repară receptorul și dintr-o dată nu disprețuiești pe frații tăi și dintr-o dată începi să cunoști voia lui Dumnezeu. Când ne adunăm împreună, unde lemnul curge pe cap, schimbând mentalități, schimbând gânduri și făcându-ne să auzim, să pricepem voia lui Dumnezeu, cea bună, plăcută și desăvârșită. Amin. A doua lucrare a unde lemnului este că coboară pe barbă. Și când coboară pe barbă, realizează ceva unic. Apostolul Iacov surprinde un lucru real, și anume că cea mai teribilă fiară din lumea aceasta este limba. Cea mai teribilă. Când scapă asta, cu toate că are două rânduri de grătii, buzele și dinți, scapă câteodată. Și când rupe, după 30 de ani încă supurează rănile. Am văzut soacre uscate de nurori pe picioare, și invers am văzut, doar scăpând fiara pe el. Nici nu le-o împins odată. O scapa fiara. Știți că sunt frați care scapă fiara la adunare generală? O țin acolo, o hrănesc bine, așa? O hrănesc bine și vă explic eu cum o hrănesc bine. O țin acolo doar pentru adunare generală. Și când îi dă drumul, nu poți opri fiara. Dați-mi voie să vă citesc textul biblic. Iacov, capitolul 3, versetul 7. Toate soiurile de fiare, de păsări, de tărătoare, de vețuitoare de mare, se îmblânzesc și au fost îmblânzite de neamul omenesc. Dar limba, nici un om nu poate îmblânzi. Ea este un rău care nu se poate înfrâna. Este plină de o travă de moarte. Și asta o avem toți. Fiara asta e la noi. Și noi ce-i faci? Mai străgi din dinți, dar odată scapă. Scapă la copiii noștri când ne supără, scapă și rostim niște cuvinte care ne pare rău, dar scapă, asta e fiară. Și trebuie să o recunoaștem pe acolo. Însă fiara asta are un dresor. Una dintre cele mai teribile fiare este, de exemplu, tigru, care se spune că e mai puternic ca leu și mai fioros ca leu. Există un cir, de exemplu, să presupunem că vine în Timișoara, cu un tigru care sare prin cercuri, cu foc, care face tot felul, se ridică în două labe, dar dresorul îi spune ce să facă. Într-o dimineață vă anunță ăștia de la șir că ticurul ăla au scăpat prin Timișoara, pe străzi. Știți că nu mai pleacă nimeni la școală? Știți că poliția vă indică să stați în casa voastră dacă aveți etaj și acoperiș, la acoperiș să stați. Pentru că tigrul circulă pe străzile din Timișoara. Gata, nu mai circulă nimeni. Știți până când? Până apare dresorul. Și când apare dresorul îi spune să stea jos, îi pune botneța și apoi îl ia și îl duce înapoi la cer. De ce? A apărut dresorul. Fiara asta n-are dresor în zonă. Însă în ziua cincizecii mi-a coborât dresorul. Și spune Scriptura că apostolii au început să vorbească după cum le da dresorul sau un delemn de mare preț sau Duhul Sfânt, slăvit să fie Domnul. De aia vorbirea în limbi este un semn că dresorul e prezent. De aia. De aia sunt oameni care își dresează toată luna sau toată anul fiara să stea acolo, așa, și nu-i dresorul prezent și când scapă, face daune, rupe biserici, distruge familii. De ce? Pentru că dresorul nu-i prezent. Fii totdeauna atent ca dresorul să fie acolo. De aia Biblia spune, fiți plini de Duhul Sfânt, Doamne ajută! Cum se verifică că dresorul e prezent și că limba noastră, barba noastră, este sub călăuzirea Duhului Sfânt? Primul aspect pe care îl văd eu aici în textul biblic și pe care vreau să-l subliniez, v-am vorbit de vorbirea în alte limbi, dar ea mai este însoțită de ceva care e foarte important de subliniat în viața noastră. Spune Sfânta Scriptură în Cartea Faptelor Apostolilor că Petru a ajuns în casa lui Corneliu. Petru avea mentalitatea clară că pentru evrei era normal ca Dumnezeu să dea Duhul Sfânt. Ei de mii de ani se păstrau ceremonial curați. Aveau anumite ritualuri ale lor, nu ca ceilalți care trăiau în necurăție, în păcat și nu aveau acces la Dumnezeu.
Și ca atare în ziua cinzecimii, Duhul Sfânt a venit peste evrei și Petru n-a fost tare mirat. Le-a explicat conaționalilor săi, ceea ce s-a întâmplat cu noi este ceea ce spune Ioel, măi. Era normal ca noi să primim Duhul Sfânt. Dar în mintea lui, el gândea că Duhul Sfânt e doar pentru evrei. Când a intrat în casa lui Cornelie, nici nu visa că se va întâmpla așa ceva. A început predica sa, nici nu știm câte puncte mai avea în continuare. Cert este că Dumnezeu nu s-a uitat la punctele care urmau, ci în timp ce el predica Evanghelia, Duhul Sfânt a coborât peste Corneliu și peste cei din casa lui. Petru n-a rămas să spună, da, asta este. Nu, nu, au rămas uimiți, că în teologia lor nu gândeau niciodată că Duhul Sfânt. Dar spune-mi, Petru, ăștia n-au primit Duhul Sfânt ca voi evrei. Au primit, am citit în ziua de astăzi, cele 7 duhuri ale lui Dumnezeu care stau înaintea tronului. Deci mai sunt încă vreo 7 duhuri pe acolo. Unul din ele la 7, nici nu știu cum îl cheamă, l-a dat lăși mai. L-a dat lăși. Nu, nu. Petru și ceilalți au cunoscut că peste Corneliu și casa lui, implicit peste neamuri, vine același Duh Sfânt care a venit peste evrei. Și atenție ce spune Sfânta Scriptură, Faptele Apostolilor, capitolul 10, versetul 44. Pe când rostea Petru cuvintele acestea, s-a pogorât Duhul Sfânt peste toți cei ce ascultau cuvântul. Toți credincioșii tăiați împrejur, care veniseră cu Petru, au rămas uimiți când au văzut că darul Duhului Sfânt s-a vărsat și peste neamuri. Dar de unde știu tu că-i darul Duhului Sfânt? Versetul următor spune, căci îi auzeau vorbind în alte limbi și mărind pe Dumnezeu. Slăvit să fie Domnul! Este dresorul în viața ta? Pentru că altfel, să nu te miri când fiara scapă și când strici relații de o viață. Să nu te miri când fiara scapă și strici relațiile cu familia soțului. Fiara scapă. Și fiara când scapă, face daune câteodată, nu le poți remedia în ani de zile. Dar Duhul Sfânt, dresorul, care intră acolo, te face să-L mărești pe Dumnezeu. Deci asta înțeleg eu din pasajele biblice, că după ce termin de vorbit în alte limbi, nu începi să vorbești de zipul tău. Că după ce termin de vorbit în alt timp, nu începi să vorbești de școli care le-ai terminat tu. Ci când termin de vorbit în alte limbi, începi să spui, tot ce am și tot ce sunt este datorită lui Dumnezeu. Amin. Datorită har. Băi, dar ce mașină ai? Dumnezeu mi-a dat-o, numele Lui fie binecuvântat. Începi să înalți numele Domnului, să mărești. Până atunci, ai grijă să te lauzi pe tine. Ai grijă să-ți lauzi la neamurile tale. Ai grijă să-ți lauzi pantofii tăi sau cei mi-ai avea tu. Dar în momentul în care dresorul e prezent, dintr-o dată găsești toate motivele să-L lauzi pe Iisus Hristos. Amin. Asta înseamnă mărturie, frații mei. Am întâlnit o grămadă de oameni care spuneau așa, măi, frate, nu știu ce faceți voi cu ăștia care vin la voi acolo la pocăiți, dar îi puneți un soft fără că ei să vadă, îi puneți un program așa special, că noi, eu cu cumnatul meu, băia fain, vorbeam de Liga Campionilor, voiam de băutură, vorbeam de cunoștințe generale și ce ne plăcea. Dom'le, de când s-au pocăit, vorbim de Liga Campionilor, începem cu Messi, cu Ronaldo, cu care mai este, și ăsta ajunge la Iisus Hristos. Parcă Iisus Hristos e vreo echipă, ceva. Efectiv, la Iisus Hristos, la mântuirea Lui, începem de băutură să vorbim, el ajunge la Iisus Hristos. Începem de orice subiect, ăsta ajunge la Iisus Hristos. De ce? Pentru că dresorul e acolo, slăvit să fie Domnul. Se întâmplă la fel cu tine? A coborât unde lemnul de pe cap pe barbă, începi să înalți, să mărești numele Domnului, să depui mărturie pentru El, pentru că lucrul acesta aduce foarte multă zidire bisericii lui Iisus Hristos. Ori, iubiții mei, ăsta e primul aspect, lauzi pe Domnul. Nu o să insist prea mult pentru că știți lucrurile acestea. Vreau să vă spun că mai există un aspect al vorbirii în alte limbi pe care eu l-am mai pomenit odată la dumneavoastră, și anume că prin vorbirea în alte limbi, Dumnezeu este Cel ce cercetează anumite ființe. Din comunitatea noastră, din localitatea noastră, o anumită persoană, o fată, a plecat în Grecia să lucreze cu mult timp înainte. Plecând acolo, s-a întâlnit cu un egiptean numit Hasan, cu care s-au împrietenit, s-au căsătorit, au 2 copii și erau acolo. Când a venit criza în Grecia, Hasan a vrut să o ia pe doamna lui să plece în Egipt, dar pentru că ea era creștină și nu renunța la creștinism, i-a spus, neamurile mele te vor omorâ. Și atâta țin la tine că nu vreau să te pierd. Ca atare mă voi muta eu din localitatea ta de Bașină, în Dumbrăveni. Și a venit Hasan în zona noastră. S-a apucat cineva și i-a dat un nou testament în limba arabă să-l citească. Și Hasan, dintr-o dată, avea întrebări. El fiind crescut cu Allah, cu Mahomed,
cu legile lui, aveam întrebări privitoare la... Și nu întrebări ușoare așa, întrebări grele. Dar nu aveam sistem de comunicație cu el. Nu puteam. Noi, araba, nu știm, egipteana, nu știm. El știa puțin grecește, că era acolo în Grecia, și în rest românește, absolut, comunicau și ei așa. Am încercat odată să discutăm pe baza întrebărilor lui, n-am ajuns la el și el nu a ajuns la mine. Ce să mai vorbesc de ceilalți? Încercam odată cu ăștia din Grecia, băi, tradu, cât știi și traducătorul, cât știa și el, n-ajungea nimic la mine. Când eu îi spuneam ceva, îl vedem pe traducător, că tălmăcește și după reacția lui vedem că nu tălmăci bine. Deci n-ajungeam la el, efectiv. Stăteam și mă gândeam ce face Hasan, că era curios. Dar a început să vină la slujbe. Și în mod special, la o slujbă, s-a ridicat în picioare și cât știa el românește, a spus, eu văzut, eu crezut, eu botezul. Ăștia pe loc au întrebat, păi, du-te și vezi ce-a văzut ăsta. Și știi și crede ăsta și vrea botezul. L-a chemat pe ăla care știa câtva greacă să-i spună. Și a început să vorbească el și a spus, de trei ori, marța seara când aveți rugăciune comună, de trei ori, Dumnezeu mi-a vorbit din frații apropiați de mine. De trei ori mi-a vorbit în limba în care m-am născut eu, în egipteană, nu în arabă, în egipteană, în limba poporului meu. Eu te iubesc, vino la mine. Frații și-au adus aminte că Hasan, după ce termina rugăciunea, îi trăgea din mâini, că și spus tu la mine? Ăsta nu ți-am spus nimic, măi. Eu m-am rugat. Atât, nu ți-am spus nimic, eu doar m-am rugat. De trei ori. Și el continuă și spune, după astea trei ori, când în adunarea asta din români, din nordul țării, am auzit în limba mea în care m-am născut, eu te iubesc, vino la mine, nu știam cine mă iubește. Nu știam cine mă cheamă. Într-o noapte am văzut o persoană, nu i-am văzut fața, dar am văzut-o îmbrăcată în alb și avea gaura în mâini. Și mi-a spus în continuare, eu te iubesc, vino la mine, că vreau să cinez cu tine. Văd că așa am vrut să mă ridic, pentru că din ea ieșea o iubire extraordinară, dar aveam o povară mare în spate. Și văd că a venit ființa aceea și cu palmele lui, mi-a luat povara, eu văzut, eu crezut și eu botezul. A fost botezat. Cum puteam ajunge noi la omul ăsta? Cu teologia noastră și el avea întrebări foarte dificile din punctul ăsta. Dar a ajuns dresorul, slăvit să fie Domnul. Pentru că asta înseamnă să fii în poporul Domnului. Pe lângă faptul că darul Duhului Sfânt aduce bisericii o zidire extraordinară, să fie prezent dresorul acolo. Iubiții mei, când un de lemnul de mare preț coboară prima dată pe cap, schimbă gândirea, să auzi mai clar, mai deslușit, voia lui Dumnezeu, cea bună, plăcută și desăvârșită. Apoi coboară pe barbă și dintr-o dată, tu ești un om care binecuvintezi, tu ești un om care apreciezi, tu ești un om care lauzi numele Domnului și dresorul te însoțește totdeauna să ne ajute Dumnezeu. După care, un de lemnul am vrea să oprească aici. Dar coboară pe marginea veșmintelor. Pentru că preoții lui Dumnezeu au o anumită ținută. Aș vrea să vă spun că trăim într-o vreme în care ni se spune că doar inima contează. Că Dumnezeu se uită la inimă și un mare adevăr. Dumnezeu privește la inima omului. Însă și atunci când ești în prezența lui Dumnezeu, Dumnezeu cere o anumită rigoare vestimentară. Vă reamintiți dumneavoastră că preoții Domnului trebuiau să slujească la templu și acolo în prezența Domnului nu mai intra nimeni. Marele preot când se urca pe trepte trebuia să poarte izmene ca să nu-i se vadă goliciune. Păi dar cine mai era acolo? Era vreo doamnă care intra acolo? Nu intrau nici colegii lui. N-avea nimeni voie să intre acolo. Și cum de Dumnezeu cere așa ceva? Pentru că Dumnezeu cere o anumită rigoare. Ăsta e Dumnezeul Bibliei. Dacă ne confecționăm un altul care ne așteaptă preot, marele preot să meargă în pantaloni scurți, asta e altă treabă. Dar rigoarea Bibliei cere o anumită decență când se poate face lucrarea Domnului. Citiți cu atenție că Duhul Sfânt merge și în domeniul acesta. Ori, stimații mei, asta e relația cu Dumnezeu. Relația cu oamenii. Aș vrea să vă spun, dacă Dumnezeu vede până la toată inima ta sinceră, oamenii nu o văd. Oamenii se uită doar cum arăți. Și s-ar putea să te întâlnești o singură dată cu El și să-i duci vestea cea mai bună, că Iisus Hristos este Mântuitorul și să nu te creadă din cauza faptului cum arăți. Cum prezinți? Cum e ambalajul? De aceea e important pentru preoți, pentru că ei sunt așezați
prin structura slujbei lor între Dumnezeu și oameni, ei trebuie să se prezinte corect în fața lui Dumnezeu cu problemele oamenilor și când se duc la oameni, trebuie să fie credibil, sau cum spunea Pavel, să fiu primit de orice cuget omenesc. De foarte multe ori există comunități și într-acolo merge și gândirea noastră. Este comunități care au acceptat un anumit de muzică clasică, de operă, muzică elevată, pe care o pricep câțiva. Și foarte interesant că în comunitățile lor au rămas aia puțini care pricep. Atât tot. Pe care o înțeleg câțiva. Și foarte interesant că foarte mulți oameni nu mai aderă, nu mai pot pricepe. De ce? Pentru că se pierde lucrul acesta. E foarte bine de subliniat din când în când în sânul comunităților noastre, căci ca și preoța lui Dumnezeu avem o responsabilitate unică și anume să avem o ținută decentă ca să reprezentăm pe Dumnezeul nostru. Amin. Nu intru eu în luxul de amănunte aici, ci vreau să vă spun doar atât, că și în nou legământ Domnul așteaptă să fim îmbrăcați. Noțiunea de îmbrăcat sau de dezbrăcat, asta urmează să discute în sânul comunităților dumneavoastră. Dar Dumnezeu așteaptă ca orice om vine în fața Lui să fie îmbrăcat. Domnul Iisus a stat 3 ani și jumătate în lumea aceasta. A misionat în mod special în jurul Mării Galilei, pe acolo. Și toată lumea când aude de mare, își gândește la plajă, se gândește la cât mai puțină vestimentație pe el, se gândește la foarte multe lucruri. Vreau să vă surprind doar un anumit lucru. După învierea Domnului Iisus Hristos, 7 din ucenicii Lui se duc să prind din nou pește. De pe mal, cineva le spune, aruncați breaja în partea dreaptă. Dintr-o dată prind 153 de pești mari. Toți își dau seama cine le-a dat comanda asta. Ioan spune lui Petru, este Domnul, că numai El poate rosti cuvintele acestea care aduc atâta belșug. Și spune Scriptura că Petru face ceva. Spune cuvântul Domnului în Evanghelia după Ioan, capitolul 21, cu versetul 7, în felul următor. Atunci ucenicul pe care îl iubea Iisus a zis lui Petru, este Domnul. Când a auzit Simon Petru că este Domnul, și-a pus haina pe el și s-a încins, căci era dezbrăcat și s-a aruncat în mare. Toți oamenii care se aruncă în mare, fie pentru a înnota, fie pentru a salva pe cineva, primul lucru pe care îl fac, care e? Uite că Petru se duce să se întâlnească cu Domnul lui, cu Iisus al nostru. Și dintr-o dată se îmbracă, se încinge, pentru că trebuie să stea înaintea Domnului și să aruncă în apă. Se prezintă înaintea lui Hristos ud, da, îmbrăcat. Țineți cont de asta. Nu pun întrebări retorice de câte ori au făcut plajă împreună. Nu pun întrebări de genul ăsta. Ci pun doar mesajul ăsta foarte clar. Și anume, se prezintă în fața lui Iisus. De ce se îmbracă și se încinge? Că noi avem o altă Evanghelie. Că Iisus ne cunoaște inima. Nu. Când te prezinți în fața Domnului, trebuie să fii echipat corespunzător. Pentru că Dumnezeu dorește ca oamenii să fie îmbrăcați. De aceea găsim în cartea Genezei că era doar Adam și Eva. Și erau goi la început, îmbrăcați cu slava lui Dumnezeu. Când păcatul a venit în viața lor, au cunoscut că sunt goi. Și automat au plecat undeva să-și confecționeze. A reușit să facă ei niște șorțuri din frunze de smochin. Ia se vede, ia nu se vede. Le-au făcut. Când vine Dumnezeu, îi întreabă unde sunteți, îi spun că s-au ascuns pentru că sunt goi și Domnul le spune, cine v-a spus că sunteți goi? Nu cumva ați mâncat de unde nu trebuie? Dumnezeu intervine. Și m-aș fi așteptat să spună, băi, da-s-o, frate, frunzărișul ăsta. Oricum nu mai este nimeni prin grădina asta. Numai voi sunteți. Și oricum a stat goi o bucată de timp. Și acum sunt numai eu. De ce vă mai trebuie frunzărișul ăsta, eu care văd totul? Spune Scriptura, Dumnezeu le-a făcut haine de... Oare de ce, Doamne? Nu puteai să îi lași așa sau goi? Niciodată în istoria lumii nu vom mai fi cum am fost. De-aia e și foarte important că noi vorbim de recuperări, noi vorbim de anumite stări. Frații mei, odată ce păcatul și anumite păcate afectează viața umană, niciodată nu vei mai fi cum puteai fi. Când păcatul a intrat în rasa umană, ei erau goi. Citiți în toată cartea Apocalipsului, niciodată nu vom mai fi cum am fost sau cum puteam fi fără păcat.
ci peste tot în Apocalipsa oamenii sunt îmbrăcați în haine albe și cui n-are haină, îi se dă haină ca să nu se vadă rușinea goliciunii. Peste tot. Ori lucrul acesta este clar și subliniez adânc, pentru că trăim o vreme când dispar hainele, când devin transparente hainele, când casele de modă intră în poporul lui Dumnezeu, desacralizând închinarea noastră și făcându-ne să apărăm ciudați. Gândiți-vă cât de ciudat apărăm în fața legiunilor de îngeri care privesc în biserică înțelepciunea lui Dumnezeu și pe cei care sunt făcuți copii al lui Dumnezeu, care sunt chemați să fie preoți. Ori, stimații mei, e foarte important de subliniat lucrul acesta. În vremea aceea, Dumnezeu nu le-a făcut șorțuri din piele, ci haine din piele, sugerând că s-a făcut prima jertfă ca să se câștige pielea respectivă, ca oamenii să fie îmbrăcați. Al doilea lucru pe care vreau să vi-l subliniez, frații mei, este că cunoscând starea asta după voia lui Dumnezeu, când omul trebuie să fie îmbrăcat, trebuie să aibă veșminte, diavolul care este împotrivitorul lui Dumnezeu încearcă totdeauna să ia veșmintele de pe oameni. Când veți căuta în Biblie de oameni demonizați profund și agresiv, toți oamenii aceia sunt oameni care sunt dezbrăcați. Abia când ei sunt îmbrăcați, oamenii cunosc că sunt vindecați și eliberați. Citiți cu atenție. Spune Scriptura că câțiva fii al lui Sheva, văzând ce putere are Pavel și ucenicii Domnului, au plecat la un îndrăcit și au spus în felul următor: în numele lui Iisus pe care îl propovăduiește Pavel, vă jur să ieșiți afară. Și demonii respectivi au spus: pe Iisus îl știm și pe Pavel îl cunoaștem, dar voi cine sunteți? S-a sărit asupra lor, i-a rănit și au fugit din casa aceea rănit și dezbrăcați, pentru că a dorit să-i umilească. Duhurile necurate, în tendința lor de influență și de posesie, încearcă să dezgolească pe oameni. Uitați-vă la lumea în care trăim noi. Uitați-vă la casele de modă conduse de unii din cei mai depravați oameni. Ei creează anumite rochii, anumite costume, anumite ținute, ca cel ce-l poartă să fie poftit. Pentru că pofta aceasta degradantă pătrunde prima dată și este o barieră. Biblia vine și spune: dacă vreunul dintre voi a căzut deodată în vreo greșeală, există multe greșeli pe care putem să le avem, dar există anumite păcate la care hainele sunt o piedică. Ori diavolul vine și elimină lucrul acesta. Hainele mulate pe noi, care nu lasă loc de imaginație, nu te califică ca preot al lui Dumnezeu. Efectiv, s-ar putea să fii sincer, dar nu te califică. Efectiv. Stimații mei, vă ridic problemele acestea că văd tot felul de lucruri în comunitățile noastre. În comunitățile noastre vin oameni care trafichează carne vie. Vin oameni măcinați de păcatele pe care le-au făcut. Vin oameni în zona aceasta care sunt apăsați de violurile pe care le-au făcut. Vin să se pocăiască. Își dau seama că ajung în fundul iadului. Vin să pocăiască. Și când se pocăiască, iese nevastă mea, iese fata mea, învățată cu pocăința, însă foarte provocator îmbrăcată, să cânte, să recite sau vine la adunare. Și dintr-o dată omul acela care e firesc, nu-i pot cere nicio brumă de spiritualitate, nu mai poate închide ochii. Stă și se uită la cel care îl provoacă acolo, care e venit și care îți mai dă și copilul lui Dumnezeu. De aceea, când unde lemnul vine pe cap, îți schimbă mentalitatea, îți schimbă vorbirea, dar schimbă și vestimentația. Amin. Doamne ajută! Amin. Asta presupune că intri în casa Domnului, bărbat și femei, că acum vorbesc și la bărbați. Foarte îmbrăcăminte, foarte strâmtă pe ei. Foarte strâmt. Și aud discuții, nu le pomenesc la anvonul ăsta, că nu-i cadru, dar suntem chemați într-o asemenea societate, unde oamenii vin mânați de Duhul Sfânt în locul ăsta să primească iertarea păcatelor, să primească un viitor, să primească numele de copil al lui Dumnezeu, casa Domnului să fie o casă de rugăciune. Amin. În care să ne putem închina. Casa Domnului să fie un loc în care oamenii să fie reabilitați, nu un loc de ispitire și de păcătuire, cel puțin la nivelul gândului sau privirii. Amin. De aceea e important să subliniem lucrurile acestea. Când Duhul Sfânt lucrează, lucrează complet. Eu știu că multe surori și frați doresc ca Dumnezeu să le facă descoperiri privitor la viața lor.
Știu că mulți dintre dumneavoastră doriți ca vorba voastră să fie blândă, călăuzită de dresor, de Duhul Sfânt. Dar de ce nu continuați schimbarea? De ce vă blocați într-un anumit domeniu? Aud de multe ori, dar e de firmă, frate, nu contează. Uite puțin cine îl face, fusta respectivă sau costumul respectiv. Uite de ce provoacă el. Pentru că întâlnesc de foarte multe ori, pe rândurile din tâi la evangelizări, băieți din mafie, din cutare, cu niște lănțoage de aur la gât și la urmă mă întreabă, frate pastor, frumos, îmi place, dar de ce doamnele voastre, dacă n-au nimic de vânzare, fac reclamă? Ce să le explic eu că tocmai s-a încheiat? Că tocmai s-a făcut, ce să le explic eu? Pentru că ăsta a venit și m-aș fi așteptat Duhul Sfânt să-l cercetez, dar nu a putut închide ochii tot timpul. Să uita așa, în dreapta și în stânga. Să mă mai spun de comunități unde am plecat și era botez și mi-am dat seama că botezul respectiv a fost muncă ca să ai pe cineva la botez. Și dintr-o dată am văzut o doamnă că s-a pus în fața corului acolo cu rochie destul de scurtuță, lipsă de material și așa mai departe, dar zic eu, prietenă, măi, dar de ce prietenii, oamenii de ordine au adus-o pe doamna asta tocmai în fața aici și tot punea picior peste picior și era undeva într-o parte așa pus vizibilitate, erau veniți oameni, cum v-am spus, din alte lume, din alte segmente, unde lucrurile, la ei păcatul era normal, ca apa, nu vă spun mai multe. Când doamna aia punea picior peste picior, aia toți întorceau capul, aia stăteau bucate, iară schimba, iară așa. Eu am văzut că ăștia nu s-a atenți nici la cântare, nici la botezat, nici la cei ce murmează, nici la mine, la nimeni. Și întreb pe păstorul respectiv, frate, cum te îngăduiți o asemenea doamnă? Oamenii de ordine nu au putut o duce în spate la un ficus cumva, să arăt ca în grădina Edenului, ceva pe acolo, ascunsă, printre copaci, ceva, să o pun acolo undeva, să nu fie aici în față. Cum deja? Na, frate, așa, el a crezut că eu am zis că e prietenă și a pus-o acolo în față. Când a venit corul scânte, doamna s-a ridicat în picioare. Băi, dar asta e membră aici. Dintr-o dată mi-am dat seama. Și mă uit la păstor și spun, băi, voi ruinați toată slujba asta. Băi. Ați muncit o grămadă la slujba asta. Oamenii ăștia au venit și aud Evanghelia acum și a spus-o pe cucoana asta în fața acolo și uite ce face ea. Strică toată slujba. Păstorul ăla, un om călăuzit, îmi spune, frate Virgil, te rog ceva. Ce? Nu te mai uita acolo. S-a rezolvat problema. Stimați mei, de ce ajungem în aceste situații penibile? Pentru că un de lemn nu trebuie să coboare și pe veșminte, frații mei. Companiile care au nevoie de cea mai mare încredere au făcut niște studii și au spus în felul următor, cum ar trebui să arate oamenii pe care îi trimitem noi la cetățeni să ne dea banii lor și încrederea lor, trimiși băncilor? Cum ar trebui să arate oamenii noștri, la 12.000 de metri, ca stoardeze și ca piloți, ca oamenii să aibă încredere. Și au constatat că trebuie să aibă o ținută cât de cât cuvincioasă. De aia când vin trimiși băncilor, nu vin cu șapcă pe cap și cozorocul pus lateral, așa. Nu vine pusă cu cravata sau fără cravată, cu pantaloni scurți, cu tot felul de tatuaje pe gât de cap de mort și spune, nu ne dați banii dumneavoastră ca să-i primim la noi în bancă? Păi tu sui unul la unul, unul, doi, domnule, un boschetar a venit la ușă la mine, domnule. Vrea să mă prade. De ce? Pentru că nu-i vrenic. Păi dar ăsta are două facultăți, măi. Eu nu am acces la facultățile lui. N-am acces la sinceritatea lui. Eu văd cum arată. Dacă se prezintă un pilot și spune, oameni buni, am atâtea decolări reușite, tot atâtea aterizări reușite, că dacă lipsește una e problemă, tot atâtea aterizări reușite. Și când îl vezi pe pilotul respectiv cu o cămașă și pantaloni rupți din loc în loc, cu niște perse în gurpiune, nu trebuiește, așa, cu tatuaje, cu toate lucrurile astea. Spui, domnule, eu cu toate decolările tale și aterizările tale, eu prefer de data asta să nu decolez împreună cu meta. Dar ce anume? Nu te uiți la orele lui? Nu, nu, după cum arată el. Frații mei, noi nu suntem o companie aviatică, nici una bancară. Noi suntem o instituție care ducem oamenilor cea mai mare valoare, viața veșnică prin Iisus Hristos. Și s-ar putea să ai o singură dată ocazia să te întâlnești cu un om și să nu fii credibil. Fie că e colegul de birou, fie că e colegul de școală sau de facultate, fie că e vecinul tău. Vreau să te întreb, în modul cel mai provocator, când tu te prezenți, cum te prezenți, ești credibil? De aceea când frații se adună la un loc, vine un delemnul de mare preț, începe să schimbe gândirea, vorbirea, și hainele. Sper că astăzi, plecând acasă, să deschidem garderoba
și pe marginea, pe croiul, pe care nu curge, unde lemnul de mare preț, donați-le, dați-le. Mai degrabă vă spun, dați-le foc, că altfel îi donați la vaslui și când ne ducem, îi găsim pe cei îmbrăcați. Dați-le foc. Dumnezeu să vă binecuvinteze, să fim transformați și schimbați. Amin.